Bună dimineața, prieteni! Adică deja este ora 10, dar nu contează. Pentru mine bună dimineața. Aceasta este ultima zi de vacanță în Bulgaria, la hotelul Burgas, cu la bubucica mea, care o am de o zi abia. La bubucica mea. Ok. Aceasta a fost ultima zi. Să văd dacă nimic n-a rămas. Pute. Ok, pijamaua mea trebuie să mai aranjez. La bubucica mea. Cam așa arată valiza. Doar lucruri de mele, ca de obicei. Acum aranjez pijamaua mea. Pentru că am făcut un TikTok și nu am reușit să o aranjez. Ne pornim astăzi la Chișinău. Și vreau să vă spun ceva. Eu, poate că când o să ajungem la Chișinău, nu chiar din prima zi când o să ajungem, noi o să mergem 2 zile pe drum. O să plec la nana mea. Nu este nana mea, ca un fel de nană. Și o să-mi fac manicură pe o lună permanentă, cum își fac fetele mature, nu unghii false. Poate că, nu știu dacă ea face la copii, sper că da, foarte tare vreau. Eu încă nu mi aleg nimic, pentru că încă nu știu dacă ea o să poată. Da, deci, la bubu aici. Știți ce vreau violet și violet mi-a căzut. Ok, deci căștile mele. Cutia asta eu nu o arunc, e foarte frumoasă. Și geanta cu tableta, cu toate astea. Dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să dați un like și un subscribe. Pa, pa! Imediat revin, că vreau să vă arăt cum eu ies afară, adică încă nu, papa. Am ieșit afară ca să vă arăt marea, deci uitați-vă încolo, vedeți? Și dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să dați un like și un subscribe.